rider, you can come with me. If not, you'll be the one that be leaving the lead. You a rider, you can come with me. If not, you'll be the one that... Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou videoclip. În videoclipul de azi o să ne jucăm The Higher Lower Game. Poate știți deja ce este, de la alți youtuberi. Așa. Ignorați. Așa. Am acum facecam și da, se dă drumul. Dacă nu știți cum se joacă, adică vă dă ceva aici, de exemplu Budvar și Poodle. Și trebuie să spui dacă Poodle e mai căutat pe Google sau nu decât Budvar. Eu o să spun că da, este. Clar. Numai că nu știu ce e Budvar, o bere ceva. Table tennis decât Poodle. Tenis de masă. Cred că da. Mai mult. Fucking the fuck it. Așa, play again. Da, e pe telefon pentru că sunt la breaza încă. Great leap forward. Dar cred că a fost ceva în război. Habar nici nu am. Și protein shakes, cred că mai, adică și cur de proteine, cred că a fost mai mult. Da. Și așa sau sănătate mentală decât și cur de proteine. Bă, cred că mai puțin. Holy shit, la fel. Mă rog. Sănătate mentală sau Blackfish, mă rog, asta e orca. Balena ucigașă. Cred că mai mult. Da. Am avut dreptate. Holy shit, wrestling. Nu pot să suport wrestling, dar cred că a fost mai mult căutat. Da, de milion. Wrestling sau Volkswagen Golf. Asta e modelul din 2015, dacă nu mă înșel. Așa. Cred că a fost mai căutat, adică dacă cineva a vrut să-și cumpere. Da. Nu? Ok, scuze. Bun, dacă vă întrebați ce a fost cu tăierea asta pe filmare, e fost o reclamă și am tăiat-o. Blood Moon sau Santorini. Adică lună sânge, mă rog, ceva acolo. Lună roșie, da, lună roșie. Santorini. Santorini e ceva în Grecia, știu, o stațiune. Cred că mai mult decât Blood Moon. Da. Chiar la fel, frate, ce n-ai are aplicația asta? Santorini sau Train Spotting. Asta pare a fi o formație de care eu habar n-am. O să dau lower. Pardon. Nice. Anonymous. Bă, zic eu că e mai mult. Eu chiar cred că e mai mult. Hai mă, ce are? 1.800.000. Anonymous sau Death Penalty. Penalty. Cred că mai puțin. Asta pare a fi o formație. Apar, da. Da, și mi se vede fața foarte ciudată. Lower. Da, clar. Deci, Death Penalty sau Botox. Botox sunt niște chestii, dacă nu știți. Niște bacterii care se injectează în piele. Da, niște bacterii. Că nu crezi, bacterii. Care se injectează în piele ca să ți se umfle, să ți se facă mai frumos. Fire. O să dau eu. Așa, adevărat înviat. Discrimination. Discriminație. Nu cred că a avut foarte mult. Perfect. Discriminație. Sau rochia. Bă, cred că higher. Deci nu prea, ba da. Oameni buni. Deci rochia sau clarinetul. De ce ar căuta cineva pe Google clarinet? Da, mă gândeam eu.
Laser hair removal. Cred că mai mult, adică să-ți epileze părul de pe față și de astea cu laser, știi, dacă nu știți. O să dau higher, pentru că cred. Din nou am tăiat pentru că reclamă și pentru că, da. Coachella Festival? Dominican Republic. What the fuck, ce Coachella Festival? Că ceva cu niște femei care alergă în sutien. Am pus, cred că, sau Republica Dominicană. Mai mult, frate, Dominicană. Era clar. Deci, Republica Dominicană sau tremurul din Haiti. Cred că mai puțin, nu? Nu cum săraci oameni, nu? Bă, ce pot să zic? Nu știu, cred că mai puțin asta. Da. Deci, asta cu Marea Barieră de Corali. Bă, cred că mai mult, nu? Da, clar. Da, ăla are 9000, deci nu. Sau sclavie. Cred că sclavie are mai puțin, frate. Deci vrei să cauți sclavie pe Google. Nu? Da. Italia, frate, n-am că Italia. Ce naiba, e mai Italia, nu? Moarte. De ce vrei să cauți moarte pe Google? Asta nu înțeleg. Știi câte căutări are? Ciudat. Capitalism sau moarte? Cred că nu mai mult fac, era mai puțin. Da, nu știu. Aceeași poveste, după cum știți. Home insurance. Dă-mi pic. Deci, home insurance sau, nu știu cum să traduc asta, știu, dar teenage pregnancy. Adică, hai să mă gândesc. Adică știu ce înseamnă, dar, deci, când ești, dacă ești femeie și ești însărcinată, când ești tânără, da. Când ești adolescent, exact. Bun, higher. Nu contează ce.